Salutare și bine m-am regăsit la un nou episod. Astăzi vom face Slither.io. Îmi pare rău că n-am mai postat, sincer, dar hai să-i dăm drumul. Scorul meu maxim e de 33.000, dar vreau să fac și mai mult, doar că va trebui să-mi închid telefonul. Bine, mi s-a închis telefonul. Vreau să găsesc un vierme mare la care să mă bag în fața lui. Hai, da, nu faci pentru mie. Hai, mă. Hai, mă, hai. Hai, mă. Pe nimeni nu pot să iau. Hai, da? Da! Bă! Scârboșenie! Ia-l și pe ăsta. Cât de repede mă mișc. Mă. Momentan nu putem să prindem pe nimeni. Haide. Hai, mă, botule, intră în mine. Hai mai bine să mâncăm, să ne facem mai mari și tocmai după mai bine. Dar nu mă las, chiar vreau să omor pe unul mare. Nu. Ce-a încercat-o. Ați văzut? Îl prind aici. Vreau să-i fac fentă să intre în mine. Îmi pare rău pentru reclama care mi-a apărut. Hai, și... Na. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați, să lăsați un comentariu pozitiv. Haide. Uite așa. Du-te, mă! Ați văzut? Mi-am mâncat mâncarea. Mă, te tac pe tine. Pe tine mă pun. Te omor. Sinucigaș de râme. Criminal de râme. Nu sinucigaș. Hai să acum putem să prindem. Hai pe ăsta micu, pe ăsta, hai pe gică. Prima noastră pradă de pe acest meci. Bine, care am încolăcit-o, că în rest am mai omorât cu două. Da? Acum este ușor pentru că joc la boți. Hai să mergem pe ăla, că se învârte. Hai, mă. Miez. Am luat miezul. Am văzut că de obicei lumea, cum zice, se bagă prea tare să-l încolăcească. Adică, cum ar fi să zicem, prins pe unul, să te bagi deodată în el. Că așa sunt șanse să mor foarte multe. Că mai văzut câțiva oameni care face așa. Haide. A avut norocul ăsta un pic. Poate luăm și pe celălalt. Suntem și noi pe vreun loc, nu? Nu deloc. Cel mai puțin e 1000.
avem mult de jucat până la 1000. 8000. Hai, rămă. Așa. Lasă-l pe ăla. Ne descurcăm cu ăștia mici. Acum luăm mai mult. Bun. Na, așa, Johnule. Bun. Acum cât avem? Suntem pe un vreun loc? Da, suntem pe locul 10, bananieria. Am uitat să vă zic că eu aș mai vrea să mai deschid încă un canal cu numele Bananieria. Bananieria. 3. Hai, acum am ajuns la 3, rămâne să prindem. Așa. Da, nu e cam bine făcut cercul ăsta, dar îl facem acum. Ah, mi-e frică să nu mor. Acum. Suntem pe locul 9, bun. De ce a făcut asta aici cerc? Nu știu. Las. 8. Ia să vedem unde putem să-i prindem pe ăștia. Că puteți prindem câți? 3 e tot. Bine, mai bine zis 2. A? Hai mă, mori. Suntem pe locul 7, ușor urcăm pe locul 1. Dar până la locul 1 mai avem mult. Cred că episodul ăsta o să țină jumătate de oră. Nu! Nu-mi plac ăștia care bagă viteză. Hai mă, fă curbe. Că ți-am luat habar n-am. Nu băgați de seamă notificarea. Gata? Am prins 4. Bun. Nu. N-am fost atent acolo și putea să mă ia. Nu. E greu. Îmi alunecă mâna pe telefon și de aceea nu mai pot. Mă, ce m-a speriat acolo. Hai mă, mor și tu odată, hai. Că partenerii tăi au murit, numai tu ai rămas. Haide. Știam eu că tu o să mori. Trei, e bun.
Mă uitam la tabelă acolo și am văzut că sunt pe 5. Și fix atunci am murit. Nu! De ce? De ce am murit? Asta e. Cam atât și cu acest episod. Eu am fost Nicușor, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați, să lăsați un comentariu pozitiv. Pa, pa!